colecționezi, a? Pe asta, că e nebunul ăsta cu cea de Rusia. Că ăștia problema băgat de la asigurare. Asiguratorii le-au băgat obligatoriu să poartă camere. Păi cel mai bine. Deci de la că lovesc mașinile Că așa, dacă te crezi că de sunt prost poate să fie handicapați, un n-ai cu ce. Always mind your surroundings. Always mind your surroundings. Da, așa e. Mă, cum te plimbi cu butoi în cot? Dar le fac 20. Să-mi pasă în spate, da. Și mai e și începător. Și mai e și începător. Dacă îl prinde miliția, începătorul acum la volan.